Ha, o, șoapte, dobre, da? Da. Tu ștati, ne osemneu la stație, da? Da, ne o să vărcăm, da, da, tot, da. pe refugiați din gara din Sighet, îi ducem în Ucraina, sunt care merg la tren sau merg la autobuz, la autostație. Și toate astea sunt bespladne. Deci ei se miră și zice, cum puteți să ne ajutați așa, că ai noștri nici bani pentru servicii și noastră gratis. Am zis că de la început războiului l-am făcut gratis, totul o să fie gratis pentru ei. Expre pentru refugiați. Suntem în a 13-a lună de, de război și toate le facem pe resurse proprie. Mai am prieteni care mă mai ajută la combustibil, prieteni de-ai din afară care mă ajută la combustibil, dar ne este și nou mai greu acum, pentru că am început din resurse proprie, am făcut toate chestia, am avut banii noștri, care nu pare nici o secundă rău după ei, pentru că am rezistat și rezistăm în continuare. O trecut anul asta atât de repede, nici nu l-am simțit. Dar mă duc aminte că eram în vamă, a venit soția de acasă, la 60 de km, a venit cu o geantă, cu niște haine de schimb. Eu veneam din Portugalia, eu venit de acasă și ne-am întâlnit în vamă. Acolo am rămas, m-am îmbrăcat comod și am început să vorbim cu refugiații care veneau și care doreau să ajungă în Germania, îi puneam în micruz la noi și îi duceam spre Germania fără nicio parte. Au fost zile grele, triste, pot să zic că sufeream văzând oamenii cu copii, femei cu copii care veneau și mă arătau o poză și zicea casa mea, apartamentul meu o explodat, astăzi bagajele noastre aveau câte un rucsac, era foarte greu, dar în schimb eram eu și de genul meu așa mai puternic și Înăuntru sufletul plânge, dar eu în afară nu, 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 nu mă arăt. Am fost bodyguard, am lucrat 16 ani de zile în Portugalia. Mi-a cerut fostul meu șef ajutor de carnaval și stând acolo în 23 noaptea, văzând deja pe internet că circulau chestiile când începe războiul în Ucraina... Am stat toată noaptea mai mult pe telefon decât atent la ce se întâmplă înăuntru. Nu îmi venea să cred și vorbeam cu colegii și am zis, nu e posibil ca în secolul 21 să înceapă un război și mai ales între Rusia cu Ucraina. Sunt etnic ucrainean și am hotărât să vin pentru că vorbesc și limba cât de cât care să pot să mă descurc să ajutăm refugiații din Ucraina, poporul ucrainean. Da, nu. No Бітерок Понампарк. Амушки. Я взагалі не розраховувала, що будь-хто хоч підкаже, бо я не розмовляю румунською, і англійська в мене така собі. І коли ми зустріли і... Мітікою, діма, як він сказав, і він просто нас взяв. І він нас в машину, і він нас нагодував тут. І я коли я побачила, що взагалі якийсь такий теплий прийом, і їжа з і собою просто насильно дали що візьмі собою далі в потяг. Я їхала. І привезли просто під вокзал. Ну це ну я просто плакала би. І ну я взагалі наразі е, в Іспанії. І коли я дивлюся, як їх тут допомагають, як, е, як тут приймають, як допомагають з роботи, все таке інше, я вам хочу сказати, і прям не знаю, що робити, хоч у вас їй тепер додому. Я думаю, що ми. Всі наберемося терпіння і слава нашій українській армії. У не чесно, маршрутка на Київ казала. Додому хочеться. Дома родина, дома мама, дома син, який в Збройних силах. Ну, війна це не привід залишатися в іншій країні. Нас чудово приймали в місті, там, де ми були, в Брашові. Дякую великій Дімі з його дружиною. Вони нас, нам дуже сильно допомогли. Mai mulți tot ies afară din Ucraina, nu, nu, este ca și în primele zile sau primele luni de război, atunci erau miele, acum nu este ca și atunci, dar mai mulți pleacă, după cât vedem noi, pleacă în afara Ucrainei decât să intre în Ucraina. Cei care vin în Ucraina, vin să meargă pe 2-3 zile să-și viziteze bărbatul, că nu poate să iasă din Ucraina, să viziteze familia, bătrânii, tată, mamă, pentru că ei nu acceptă să iasă din Ucraina și e, merg să viziteze, după care se reîntorc chiar la locațiile lor unde sunt cazați în România sau peste hotare. Накані я вдома, це не передваймові емоції. Це насправді дуже-дуже класно, що я вдома, тому що, знаєте, от як кажуть, в гостях добре, вдома краще, але воно все одно своє є, і цього не відняти. Так що я спокійна, що я вдома. Типа, мені насправді все одно, що там летить, щось, є сирена, чи немає. Якщо я вдома, то мені спокійно я вдома. Я це знаю. Ce m-a impresionat a fost uh, în primele zile de război, cu un cu soția și cei trei copii au trecut granița România. Noi am așteptat acolo să le dăm un ceai, un sandwich, să-i ajutăm, să-i urcăm în mașină și să-i ducem unde trebuie, vor să ajungă ei. Și când au trecut, bărbatul s-a uitat la mine și a zis, Dima, te rog ai grijă de familia mea și te rog, dacă zici că îi duci pe gratis acolo unde noi avem adresă să ajungă în Germania, eu îți mulțumesc enorm. Dar eu o să mă reîntorc înapoi în Ucraina, să lupt pentru Ucraina mea. Soția lui nu a acceptat, plângea. Până la urmă, eu zis soția să mă duc cu el să beau o cafea și să vorbesc cu el, cumva poate să schimb ideea, am dus în cer să vorbesc cu el, am zis, uite, ești bine, ești aici, într-o țară cu pace, ești cu copiii tăi, cu soția ta, poate vrei să mergi cu ei spre Germania și să... și mi-a zis că nu. El își iubește enorm familia, el mulțumit că familia lui a ajuns într-o țară de pace și ei sunt bine, dar el se va reîntoarce pentru că el acolo are frați, mamă, tată, prieten, ucraina și omul după jumătate de oră și l-a urmat de la familie și s-a reîntors spre ram. A fost o chestie impresionantă și pentru mine omul ăla a fost un, este un erou pentru ca să te întorci, că știi că mergi la război, dar el nu și-a abandonat țara. Noi am început încă la noi în România să-i ajutăm pe oia nevoiași. Am început să ne hrănim cu asta, să simțim că ceea ce facem ne dă o bucurie imensă. Și atunci am zis că când a început războiul, aici este cea mai mare nevoie, pentru că oamenii de-ai noștri au vecini care știu, știu situația lor și îi ajută. Și atunci am ales să venim aici să ajutăm, pentru că știm și limba, și atunci putem, altfel omul are încredere când poate să și vorbească. Și atunci am ales să venim aici. Deci ceea ce facem pentru noi e o bucurie că putem ajuta. Mulțumesc la Dumnezeu că mi-a dat o asemenea soție, femeie, care mă susține în toate și nu e o persoană care... era mulți voluntari în vamă la început de război, au rezistat o lună de zile, după care au zis și alții, soțiele, omule, ok, am înțeles, o săptămână, două, o lună, dar hai să mai oprim, că și noi avem viața noastră și trebuie să muncim pentru noi să... Dar ea, în schimb, niciodată nu a făcut chestia asta și tot timpul mă susținea și a zis că dacă e nevoie, merge cu mine și până pe front, acolo unde război. Fiecare zi întâlnim diferite situații, dar a fost o, o situație care chiar mă trec și acum a fiori când mă gândesc. Erau femei în vamă, au ajuns acolo cu un rucsăcel în spate și plângea foarte tare ceilalți voluntari nu știau ce se întâmplă cu ea, de ce plânge că, no, nu știau, nu puteau să vorbească cu ea. M Am dus să vorbesc cu ea și s-a deschis. A zis că se bucură că poate să vorbească cu cineva, că nu are pe nimeni cu cine. Și o zis că bărbatul ei a murit pe front. Avea o fică care a fost în apartament și au ieșit până în oraș cu ruxa cel în spate. Și-o zis că în timpul ăla a fost bombardat apartamentul ăla, deci fica ei a murit în apartament și au rămas cu un rucs să au zis că nu am pe nimeni, nu mai am nimic. Deci, cuvintele astea mi-au rămas, care nu o să le uit niciodată, printre lacrimi. Efectiv, curgeau lacrimile, de pe barbă îi picurau. Deci, ca și mamă, ca și femeie, n-are cum să nu te doară să poți să uiți lucrurile astea. Am dus sute de tone de alimente spre Ucraina de la începutul războiului. Pe timp de zi duceam, cum se zice, bijenți refugiații, da? Și seara, până la 2, 3, 4 dimineața, duceam uh, ajutoarele umanitare spre centrul de la Ticeu. Acolo unde erau 1300 de refugiați, într-un moment dat, când început războiul, erau 1300 de refugiați înscriși cu acte înscriși în regulă. Началась война, a început războiul. Totul s-a sfârșit într-o clipă. Fără serviciu, fără bani. Mi-a fost teamă pentru mine, pentru sănătatea mea, pentru familie, pentru copii. În acea clipă, toată viața mea s-a oprit în loc. Iată așa. Nu știam ce să fac. La început eram foarte confuză. Mi se părea că sunt ciudată. Credeam că oamenii mă vor arăta cu degetul. Uite, refugiați de la Kiev. Voi nu sunteți la fel ca și ceilalți. De ce trebuie să vă ajutăm? Mi-a fost foarte frică, sincer. Dar cu timpul m-am obișnuit. Am învățat un pic limba lor, câteva cuvinte de bază. În general, situația s-a îmbunătățit. Dar nu puteam scăpa de îngrijorare. Mi era foarte dor de casă, foarte tare. vroiam acasă, tot timpul vroiam să mă întorc acasă. Acolo este familia mea, acolo este soțul meu, toată lumea mă așteaptă acolo. Acolo am o bunică, acolo am prieteni. Bineînțeles, cel mai bine este acasă. Вот мне там друзья, и в любом случае дома, конечно же, лучше. Правда делала, ну, дуже багато для нашого народу и не только для нас, ну, типа, так сказать, не для нашей семьи виделаю. Дуже багато для усіх сімей, які виїжджали. Просто вам низкий поклон, дякую.

și nu aștept nimic în schimb. Acel mulțumesc pentru noi e suficient. Ne îmbrățișăm și pleacă în drumul lor, noi în la nostru. Și noi ne bucurăm și de fiecare dată primim mesaje de mulțumire și după ani de zile și zile și tot timpul. Uh, atunci când te dedici cu tot sufletul, timpul ăla parcă nici nu mai vrei în altă parte să faci ceva, vrei doar aici. Așa că timpul nostru cel dedicăm e copiilor și oamenilor din Ucraina. Copiilor noștri, mă refer, acasă și oamenilor din Ucraina care au nevoie. Nu contează ora, sunt ore care ne sună și pe la 11 noapte pot să zic vreau să ajung, nu știu, undeva și n-am unde. Mergem, ne trezim și mergem și ajutăm. Dacă vrei, auzi. Dar eu vin la tine după tine acum, cu mașină. Hai că vin la tine. Bun, hai că vin la tine. Ajutăm armata ucraineană. Reușesc să strâng fonduri, donații și să cumpărăm mașini. Și facem tot ce putem. Aici ați mașina. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mulțumesc. Nu o să uităm. Cum e mașina? Hai să dăm o tură aici. Cu Mitica m-am cunoscut în știu aici la noi, când, am, când am fost la voi în Ne-am cunoscut și mi-a spus, zice, femeie, zice, este din România, e voluntar. Povestesc cu el și zic și eu, ce românește, și așa am început să povestin mult. După după câteva ore de ce ne am povestit, au zis că dacă scabă ceva ajutor sau dacă ce, eu te ajut, zicem mă sun, și rezul, zicem, mă să riz să-ți fac să te ajut cu ce copit. rolul de un voluntar adevărat care ajută oamenii cu mimetică, e, e, foarte important. Poate e un moment dintre cele mai importante momente la război care ajută oamenii. Am mers pe data de 4 martie, pe data de 4 martie și nu, am început să fiu în armată. Ce, înainte de asta nu mi-a fost cunoscut. Nu au nicio legătură, nici nu am... nu, am nu poate automat în mână la, la școală, când am umblat, nu. Și când eu stau la Văină de sau când nu fără de mult, că atunci așa era la școală. Păi, da, așa că dacă nu și învățat, clar că ți-o fă Am o coconă la Chiev, și din, cau din, cauza asta am tras să mă duc să, vreau să, nu, să apăr patria, nu, să apăr Ucraina. Da. Românii sunt puțini, cu mine sunt puțin. Suntem din Zacarpatia, suntem uh, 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 nu, no, doi, trei oameni, poate. Aproape o, lun o lună, de zile în Cehia. Ne-am -ne pregătit. Antrenamentele, da, sunt foarte importante. Omul trebuie să-l pregătească, că omul care nu știe nimic și să-l tremat acolo, e, e, e greu. Știu că Dumnezeu este alături de noi, că fără el nu se poate. Deci, așa mi se întâmplă câteodată că apare câte o persoană lângă mine și zice, mi ce faci, ce să fac, ceea ce am făcut până acum. Zice, hai, te rog, cu mine până la Pecă să-ți bag un rezervor de motorină. Pentru mine e o bucurie imensă să vii să-mi un furt de motorină, care știu eu că poate. 3-4 zile sunt salvat de a cheltui combustibil. Asta e problema la noi, problema cea mai mare la noi este combustibilul. Pentru că restul le facem noi, avem putere, avem tot, dar combustibilul este problema. Din tot sufletul facem asta și vreau să facem atâta cât e nevoie. Cât o să fie nevoie, atâta o să ajutăm. Dumnezeu ne dă putere, ne dă sănătate să putem să continuăm.